Bună și bine v-am găsit pe canalul meu, eu sunt Livia și astăzi facem curățenie împreună. Rămâneți până la sfârșitul videoului pentru că am pregătit o rețetă foarte ușor de preparat, iar în zilele în care nu mai ai nicio idee ce să faci de mâncare, eu zic că este o variantă foarte bună. Am început prin a aspira canapeaua, pernele și cuvorul și le-am curățat cu o soluție preparată în casă. Soluția este făcută din apă călduță, lenor, detergent de vase, bicarbonat și oțet. Am pus totul la locul lor și am început să îmi sortez câteva dintre ornamentele de care aveam nevoie pentru lucrurile pe care vreau să le fac astăzi. Am început prin a asambla platoul cu lumânările de advent. În acest an am dezvoltat cumva foarte multe obsesii, printre care e obsesia de culoarea verde, de bej cu bej cu bej cu bej și de lumânări. De ce? De ce nu? Bună întrebare! Am pregătit și un colac pentru ușa de la intrare, foarte practic acest lucru, pentru că poți să schimbi ornamentele în fiecare an după cum îți este bun în plac și poți să le asortezi cu culoarea pentru care te-ai decis în anul respectiv. Iar acum vine partea grea. Trecem la camera groazei. Am ajuns din acest stadiu la acesta. Probabil vă întrebați cum te-am ajuns să îmi devastez camera în halul acesta. Ei bine, săptămâna trecută am început cu renovările camerei lui Evelin și cumva toate lucrurile ei au ajuns la noi în cameră. Am păstrat până și ornamentele de la ziua ei de naștere, dar astăzi a fost momentul în care a trebuit să ne despărțim de ele. Am început prin a-mi face câteva grămăjoare pentru a-mi fi mai ușor să sortez toate lucruri de care nu mai aveam nevoie, care trebuiau să ajungă din nou în camera lui Evelin și lucruri care trebuiau depozitate, printre care și acest aspirator. Ne-am cumpărat un aspirator nou, dar pe acesta o să-l păstrăm pentru că niciodată nu știi când ai nevoie de el, pentru că există întotdeauna posibilitatea ca acesta nou să ne lase în pană. Și acesta este un lucru foarte practic pentru noi. Am trecut și la zona patului. Am reorganizat sertarele, am demontat fostul meu studio de filmări pentru că am primit cadou o nouă stensilă pe care o folosesc și în momentul de față, mult mai practică și foarte ușor de folosit. Am împăturit toate lucrurile care trebuiau împăturite și le-am pus la locul lor. Am dus gecile în dressing și am trecut la pat. Am scuturat așternuturile și am aspirat saltelele. Acest lucru îl fac odată la 2-3 zile, pentru că îți dă senzația de un pat curat de fiecare dată. Am dus toate lucrurile care trebuiau depozitate și acesta este rezultatul. Acum trecem la partea interesantă, zic eu. Aceasta seamănă cu musacaua, doar că este o reinterpretare. Eu am folosit pentru această rețetă cartofi fierți tăiați în felii, porm am venit cu un strat de șuncă presată și cabanos. Am pus și niște brânză și am repetat acești pași de vreo câteva ori până când am fost mulțumită. Am finisat această rețetă, mai mult sau mai puțin spus, cu un amestec de lapte, ouă bătute, smântână și câteva condimente ca să prindă puțin gust. Am pus și niște brânză rasă deasupra și am dat-o la cuptor la 180 de grade pentru 30 de minute. Foarte ușor de preparat și acesta este rezultatul. Și acesta a fost videoclipul de astăzi. Sper să vă fi plăcut și dacă o să încercați rețeta, nu uitați să reveniți, să-mi lăsați un comentariu dacă v-a plăcut. Eu am fost Livia și până data viitoare v-am pupat!